Fum, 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 iese focul, iese focul. Să vedem. Oh! Ulterior au coborât toți, hai afară, hai afară. Zic, mă, lasă-mă să-mi beau apa, că un foc și un incendiu am mai trecut prin asta. Astăzi, o nouă zi, fraților, o nouă zi în care îs îmbrăcat așa mai trashy. De ce vă întrebați? Pentru că astăzi vom monta piesa care s-a stricat, piesa care m-a făcut să țin acest touring din spatele camerei pentru atât de mult timp, ridicat, piesa care m-a făcut să vreau să pun turbină mai mare, injectoare mai mari, pentru că mi-am dorit ca când voi scoate acest touring din nou pe drum, acest E39 să fie mult mai bun. Hainele trashy sunt pentru că ne vom tăvăli puțin sub mașină, deoarece piesa noastră este chiar... Acum? Piesa noastră este... Aia două. Asta este piesa, fraților, cutia. 2 luni de zile a stat mașina din cauza cutiei. Aici o să aveți lista cu toate piesele necesare pentru a repara fosta cutie. Sunt niște sume impresionante pentru că așa sunt la cutiile automate. Iar exact ce a avut cutia veche o să vedeți chiar acum. Uite, revin cu o clarificare a problemei. Supapa principală, supapa de linie, cea care reglează presiunea la nivelul cuplajelor din cutie și blocului de valve, este defectă. Această supapă nu mai poate funcționa la parametri optimi din cauza că s-a produs o uzură acolo în interior și are pierderi de presiune, astfel încât ea nu mai lucrează la parametri optimi. În canalul ăsta noi trebuie să avem circa între minus 15 și minus 25 vacuum. Minus 25 ar fi perfect, ar fi ca din fabrică. Era satisfăcător dacă era măcar un minus 18, dar nici măcar minus 15. De la minus 15 ar fi fost funcțională. Deci noi avem sub minus 5 vacuum, adică aproape deloc. Nu face vacuum aproape deloc. Supapa asta a ars acele ambreiaje, ducând la deteriorarea parțială a cutiei de viteze. Da, așa că am cumpărat o nouă cutie. Probabil că v-ați dat seama că asta este alta. Este tot General Motors. Putem să vedem aici, dar puțin mai greu că, na, tipic oamenilor care dezmembrează piese, sunt marcate toate locurile pentru a nu cumva să schimb piesa, să o trimiți înapoi. Dar asta este. Am ales să cumpăr una pentru că costurile, ați văzut și voi că sunt foarte, foarte, foarte ridicate pentru a îți face cutia ta veche. Și pe cutia asta n-am dat nici mai mult, nici mai puțin de 200 de euro. Deci am dat foarte puțin, părerea mea, din ce am înțeles funcționează foarte bine, asta vom vedea și haideți să dăm bătaie pentru că astăzi o să... Aici nu am chef să fac treaba asta pentru că spațiul este foarte mic și trebuie să punem cutia pe cric, să o ridicăm mai nasol, așa că hai să vedeți și voi cam ce înseamnă să pui o cutie automată acasă, în curte. Dar bineînțeles, pentru că îți faci treaba tu acasă, ai timp să cureți frumos piesa înainte să o pui, pentru că na, este mai veche, este uleioasă, vrei să ai control asupra scurgelor viitoare, așa că asta vom face și noi, fraților. O să curățăm frumos peste tot, la fel și, ia uitați-vă aici. Aici, din nou, este destul de plin de ulei, asta nu e ok, așa că o să curățăm totul, țiplă facem. Așa că dăm foarte, foarte, foarte bine peste tot. Bun, acum o să frecăm bine. Cam atâta și cu peria. Am acoperit locurile pe unde, Doamne ferește, ar putea să intre apă de la presiune. Uitați-vă numai așa cu apă și cu un pic de degresant
cât de bine am curățat. O să-i dau un pic de spray de disc. Bam, bam, bam. Și deja cutia noastră e ca nouă. Ia uitați-vă. Bun, gata. Acum băgăm cutia sub mașină și începe scandalul. Dar totuși, înainte să înceapă scandalul la monstru sub mașină, vreau să vă mai arăt ce am mai făcut la motor pentru a putea scoate de pe suport, pentru că noi acolo am rămas, și un lucru important legat de turbina de E60 3000 diesel, ce trebuie să modificați la suportul motor. Așa arată tampoanele vechi. Putem să dăm o privire pe ele, să observați și voi că sunt îmbătrânite. Vă dați seama, sunt și cele originale BMW. Când opream mașina, se simțea așa un clătinat dintr-o dată. Când o porneam, la fel se cam mișca. La relanti nu prea sesizam un mare disconfort, pentru că totuși vorbim de un 2.5 în 6 pistoane, este destul de echilibrat. Dar când opream mașina, simțeam clar că trebuie să schimb tampoanele. Am hotărât să cumpăr tampoane noi. Eu am mers pe Zwag. Este echivalentul lui Febi, să zic. Lanforder sunt super scumpe și nu prea are sens, părerea mea. Doar unele piese merită. Bun, așa arată cel nou față de cel vechi. Bam. Bam. Bun, haideți să și montăm tampoanele. Dar, super important, înainte să punem tampoanele, trebuie să dăm jos acest suport, deoarece turbina dă în el. Ia uitați-vă, va trebui să-l dăm jos și să alezăm puțin, ca pe urmă să prindem aici tamponul. Am scos piciorul, ia uitați-vă, acesta este prins în 4 locuri, 4 șuruburi de 13, plus chiar aici jos are prinsă o masă. Dat-o cu 13, deci e foarte simplu de dat jos, ușor, din aluminiu, așa că haideți să-l tăiem. Am trasat exact cam cât ar trebui să tai. Ia uitați-vă. Și acum o să prindem menghina piesa. Și cu ajutorul unui flex am să tai. Bineînțeles, purtați întotdeauna ochelari de protecție. Și ăsta este rezultatul. Cam atât am tăiat. Momentan s-ar putea să trebuiască să mai fac niște mici retușări. Și ăsta este rezultatul, oameni buni. Puteți să observați și voi că avem aici deja un spațiu, se poate observa. Este suficient, nu este nevoie de mai mult. Asta trebuie făcut dacă vrei să spui turbină de E60 3000 de 218 cai pe un 2.5 sau chiar pe un 3000 E39, pentru că turbina asta este mai mare. Eu am folosit pastă blocatoare și acum punem șurubul. L-am prins, momentan nu l-am strâns la maxim pentru că o să-l strâng după ce lăsăm motorul, așa că acum o să trecem la cel de-al doilea tampon.
După ce am prins tampoanele, a trebuit să las jos motorul, un proces destul de greu să zic așa, pentru că eu motorul l-am suspendat pe 2 suporți și i-am cam descentrat poziția. Oricum, până la urmă am reușit. Acum să revenim în prezent. Am băgat cutia sub mașină, dar aici vine partea mai nasoală de care să zic că nu aveam chef. O să trească să dăm jos cutia de pe și să o punem pe cric, ca pe urmă să putem să o ridicăm, să o fixăm pe mașină. Un lucru destul de greu, să zic așa, dar trebuie să ne luăm inima în dinți și să-i dăm bătaie, că altfel ne mănâncă cutia asta și nu vreau să mă mănânce. Mamă, da, mic e spațiul ăsta. Aici. Bun. Acum, după ce am fixat cutia pe cric și stă singură, urmează un pas foarte important, adică să băgăm convertizorul. Deci să nu uitați, să urcați la fer cumva cutia fără convertizor. Faza este că nu vă sugerez să prindeți prima dată convertizorul de volantă, pentru că după aia o să vă chinuiți foarte mult să băgați cutia și o să stricați pompa. Ce vă sfătuiesc este să puneți convertizorul chiar acum, chiar înainte să prindeți cutia. O să curgă niște ulei, dar ce să facem? Bun. Am băgat convertizorul. El nu se bagă foarte greu, dar credeți-mă, dacă îl prindeți de volantă o să stricați pompa din interior cu siguranță. Așa că băgați-l acum, îl testăm. Este fixat, așa că acum putem să ridicăm liniștit cutia, să o prindem sus. Ui. Uai, da grai, mă, să mă bată, mă. Un lucru pe care puteți să-l faceți dacă aveți admisia dată jos și aveți acces este în felul următor. Eu cu o tijă am trecut frumos prin cutie și aici direct la motor. Am prins frumos cu un clește, pentru că piuliță se bagă acolo foarte greu. În partea asta am băgat o piuliță și deja avem cutia asigurată. Ea nu o să mai cadă, un lucru super important. Iar dacă noi strângem ușor piulița, se va trage direct în soclu. Acum vedeți că cutia noastră s-a dus foarte tare într-o parte. Cu ajutorul unei tubulare o să strâng efectiv de tijă ca să tragem frumos cutia direct pe motor. Acum în principiu este destul de poziționată, va trebui să o împing doar. Am pus primul șurub E14. Este totuși o distanță între cutie și motor. O să încerc să împing cu piciorul de aici. Am tubulara. Bun, am prins șurubul. Așa pare că să bag și în partea asta altă un șurub. Apoi după aia deja e a nostru, mă băieți. Vedeți, fraților, mereu
e bine să vă folosiți și picioarele în situații din astea. Bam, bam, bam. Mai greu aduci piciorul în punctul potrivit, dar bun. Și împingem frumos cu piciorul și cu mâna, bum. Îi dăm vreo 2-3 filete să fie ok și gata. L-am fixat. Și apoi strângem. Mai strâng și din partea asta. Și deja, fraților, avem cutia prinsă pe motor. Nu în toate șuruburile, dar nu mai are spațiu, nu mai are nimic. Mâncau artata. Mai trebuie să prindem restul șuruburilor și convertizorul și deja gata. Putem merge în spate la suport și... Ai, mă băieți, mă acasă, pe beton s-a făcut lucrarea asta. Iar în partea din spate, partea către cardan, mai avem un suport care are tot așa tampoane și un contrabalansor. O să ne ocupăm de el pentru că tampoanele astea sunt vechi și crăpate, așa că dacă tot am schimbat tampoanele la motor, era culmea la cutie să nu o facem. Acestea sunt, ăsta este codul, sunt la fel, deci cu codul ăsta puteți să vă cumpărați amândouă și ele arată cam așa. Așa. Astea vechi au deja crăpături, uitați-vă. Deci cu mâna pot să le mișc așa. Gândiți-vă cutia care are cam 50-60 de kilograme, cam ce poate să facă. Eliminăm toate vibrațiile de la motorul diesel, pe care le știți și voi. Hai că a mers ușor. Pac. Mamă, asta este cea veche. Vai de capul ei, o să păstrăm doar piulița. Aici avem o scobitură, aici avem un bolț ieșit, se fixează exact așa, vedeți? Deci n-ai cum să-l pui greșit. Îl fixăm, bam, bam. Bun, gata. Bun, în primă fază prindem aici un contrabalansor pe care cutia asta, pe care am cumpărat-o, nu îl avea sau mai degrabă îl avea, dar uitați-vă și voi, era rupt. Ea vine chiar așa. Se prinde în două șuruburi. Tot cu 13. Aici tot ce o să lucrăm 13, să țineți minte. Luăm încă o piesă pe care cutia asta nu l-a avut, care se bagă efectiv aici. Așa, vedeți? Venim cu suportul, trebuie să băgăm bucșile aici, așa. Și abia acum o să strângem în partea de sus cu aceste piulițe tampoanele. Un tampon e strâns. L-am strâns și pe ăsta la alt. Putem scoate cricul. Bun, acum teoretic tot e prins în afară de convertizor. Ne băgăm să prindem convertizorul de placa de presiune. Un lucru
destul de migălos, dar e bine că măcar sunt doar 3 șuruburi. Așa arată un șurub de prindere a convertizorului. Este cu tubulare de 17, care trebuie prinse chiar acolo. Ia uitați-vă, avem aici o gaură și pe aici trebuie să le băgăm și să le strângem. Ce gaură vedeți voi acum este de la volantă. Noi acum ce trebuie să facem este să sincronizăm gaura asta de la volantă cu gaura cu filet a convertizorului. Cum vom face treaba asta? Foarte simplu, avem aici o gaură în cutie și pe aici vedem convertizorul. Ăsta e convertizorul. Mișcăm efectiv cu mâna până când vom alinia convertizorul cu volanta. Ia uitați-vă. Bam! Ia uitați-vă ce frumos am centrat. Acum o să luăm șurubul și o să-l băgăm acolo și îl înfiletăm. După ce am prins primul șurub, oficial avem prinsă volanta de convertizor. Acum, dacă venim tot aici, nu o să mai putem să mai mișcăm, pentru că acum va trebui să mișcăm tot motorul, nu numai convertizorul. Convertizorul mergea cu mâna, bam, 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 dar acum nu mai putem. Așa că aici în interior vedem volanta care are dinți. Vedeți? Băgăm frumos șurubelnița și dăm 1, 2, 3, 4, 5. Bine, nu trebuie să numărați, da, ca idee. Dați așa până când sincronizați la al doilea șurub. Bineînțeles, acum nu trebuie să sincronizați volanta cu convertizorul, ci doar să sincronizați gaura aici pe locașul ăsta, ca să puteți să băgați șurubul. Pentru că deja ele două sunt sincronizate după ce ați prins primul șurub. Și cam asta e cu convertizorul. Un sfat pe care pot să vi-l dau, de care trebuie neapărat să țineți cont, este să nu strângeți primul șurub pe care îl băgați foarte tare. Pentru că următoarele două nu o să vă mai intre, pentru că nu o să mai fie centrate. Trebuie să-l puneți primul, să strângeți finuț, dar nu de tot. Să mișcați până prindeți pe al doilea din nou finuț, al treilea din nou finuț, iar pe urmă să le strângeți pe toate tare. Pentru că dacă îl strângeți pe primul tare, nu o să vă intre următoarele și o să fie cam nasol. Ăsta e un sfat de care trebuie să țineți cont neapărat, pentru că altfel o să munciți extrem de mult. Acum a venit momentul să punem ulei. Eu o să merg pe Elf, pentru că este un ulei minunat. Glumesc, nu este un ulei minunat, a fost 115 lei, 5 litri și cu uleiul ăsta o să fac o curățare. Planul este să pun Liqui Moly, dar după ce am dat jos uleiul vechi și l-am văzut cât de gros și cât de negru a fost, nu o să pun din prima Liqui Moly, prima dată o să pun acest Elf, dedicat Renault. Avem aici motorul de Renault, glumesc. Da, nu are nici măcar specificații BMW, dar gândiți-vă că uleiul ăsta o să-l bag în motor și îl voi ține 40 de minute. Atât va merge. 5 litri, 115 lei și astea de un litru cred că au fost 27 de lei, 26 de lei. Deci cam cel mai ieftin să zic. Mai este Manol, care totuși are specificații BMW aici pe spate. Dar nu era pe stoc. Nu era pe stoc și ideea este să găsești uleiul cât mai rapid, mai ales dacă îl bagi pentru 40 de minute. O să punem acum uleiul, o să pornim motorul ulterior, o să vedeți. Și după ce o să meargă un 40 de minute, o să facem schimburile. Nu în acest episod, ci după ce terminăm toate lucrările, pentru că o să vină intercoolerul, o să vină mai multe chestii. O să vedeți, eu doar vă zic acum ca să știți să nu săriți pe mine. Bun, hai să punem uleiul. A, bine, Sanchi are el aici un capac din ăsta nebun. La meu îi trebuie ulei ca lumea, mă băieți. Că e însetat. Nu arată rău uleiul, sincer, mi se pare chiar super ok. Pentru 40 de minute, sincer, nici nu merită să băgați ceva mai scump. Pentru o curățare, mai bine zis, că puteți să lăsați jumătate de oră, o oră, poate chiar să mergeți mai mulți kilometri, dar, sincer să zic, eu nu m-aș risca. Bun. Ți-a plăcut, mă? Ce zici? Mai merg și pe ceva mai ieftin, că în rest numai piese scumpe îți plac. Pe Renault nu-ți place Elf-ul ăsta, adevărăciune. Ne băgăm tot sub mașină pentru că nu scăpăm noi așa de ușor. Să montăm ceva. Am mai cumpărat ceva.
pentru că a trebuit să desfac bara stabilizatoare. Când am schimbat garnitura la baia de ulei pentru a scoate baia de ulei, am hotărât ca aceste bucși care vin pe bara stabilizatoare să le schimb, pentru că sunt vechi și s-au lărgit în interior, cum s-a tot mișcat bara, așa că au început să aibă un pic de joc și asta nu-mi convine. Am cumpărat noi năuțe, tot așa de la Zvag. Ăsta este codul și haideți să le vedeți și voi. Așa arată. Noi năuțe, ia uitați-vă. Vedeți? În partea asta, la cea veche, cea originală BMW, efectiv, este încă originală BMW, are gaura mai mare, pentru că se lărgește în timp și trebuie schimbate. Așa că asta nouă o vom pune așa, vedeți, și intră mai greu și gata. O să curăț cu un pic de pâslă, e tare ruginit aici. Am prins bucșile noi. Acum o să mă ocup de cardan și de ștender. O să le prindem frumos. Așa. Acum îl ridic de ștender. Bam, bam, bam. Până sus. Aici avem niște piulițe de 13. Aici la partea de flanșă avem șurub și piuliță, ambele de 21. Băgăm șurubul și în spate, cu mânuțele noastre de chinez, o să băgăm și piulița. O să mișcăm. Cutia, ca să puteți să faceți treaba asta, trebuie să fie în N, pentru că altfel nu o să se miște. O să folosesc inelară de 21, care o să bag acolo. Abia acum, după ce am strâns cardanul, putem să mergem să strângem și ștenderul, deoarece, vedeți, are spațiu să joace, să meargă exact cum îi cere cutia. O să scoatem și filtrul vechi, pentru că dacă vreți să faceți cu adevărat o curățare, așa se procedează. Trebuie să schimbați și filtrul de ulei. Ăsta este cel vechi. Bineînțeles că am luat altul, foarte ieftin, 10 lei m-a costat, 10 lei, oameni buni, efectiv 10 lei, deci nu vine să cred. Nici nu știu ce brand este, ceva chinezărie, habar n-am, doar că, v-am zis, pentru 40 de minute nu contează, pentru că când vom pune uleiul bun, vă dați seama că o să punem un filtru Mahle, frumos, nu prostii din astea. Pentru curățare este perfect. Îl băgăm aici. Voi schimba și filtrul epurator. Eu înainte aveam decantor. Asta este carcasa, deci asta nu se schimbă. Ce este aici se schimbă. Ăsta se numește decantor. Sunt două modele, o să vedeți că acum am luat cu filtru. Ăsta se scoate. Și aici avem garnituri noi și filtru.
Deci ăsta este filtru epurator, ăsta este decantor epurator. Ăsta doar se curăță, ăsta se schimbă. Dar ăsta este mai eficient, așa că să știți și voi. L-am băgat aici. Bun, gata. Acum a venit momentul, fraților, să pornim motorul. După toată munca făcută, după cele mai bine de 2 luni de zile în care nu a fost pornit, astăzi îi vom da prima cheie. Deși, vedeți că motorul arată destul de descompletat, să zic așa. Admisia, vedeți și voi că încă nu am prins-o. Aici avem gurile efectiv. Bineînțeles, nici partea de intercooler nu este pus, care ar fi trebuit să vină aici la turbină. Turbina de aici ar mai fi avut un traseu pe unde și lua aer. Da, multe lucruri lipsesc, dar tot ar trebui să pornească. I-am pus aici filtru de aer așa la bâză, oricum o să-l schimbăm, da. L-am pus pe cel vechi să fie ceva. Și cu câteva contacte foarte bune, pentru că știți și voi, am schimbat injectoarele. Acestea sunt injectoare de 3000 E39, cele de 194 de cai, deci nu cele de 184, deci sunt cele mai mari de E39 și vă dați seama, conductele toate sunt destul de goale, deci nu au motorină. La fel și, bineînțeles, turbina este de E60 3000 diesel, cea de 218 cai. Deci sunt multe modificări care să sperăm că vor fi de bun augur înainte de soft, pentru că mașina va primi un soft, vă dați seama. Și cutia este de E39 3000 diesel, deși este la fel, din ce am înțeles, tot va trebui reglată din soft. Deci multe chestii pe care ar trebui să le reglăm din soft, dar momentan hai să vedem dacă pornește. O să îi dăm frumos ok, să vedem ce mai zice și ea, pentru că n-am mai vorbit de foarte mult timp și credeți-mă că o să vorbească acum o să răsune tot cartierul ăsta, pentru că nu are evacuare, nu are nici downpipe, este turbina goală acolo, nici admisie. O să vedeți. Sperăm să pornească și să ne bucurăm de un sunet adevărat. Mamă, de când am mai stat eu la volanul acestei mașini, am ceva emoții, chiar îmi doresc să pornească, să o auzim în primă fază, să vedem dacă totul e ok. Pe urmă o să continui să montez restul lucrurilor, o să ajungă în curând și un intercooler, o să facem un traseu, downpipe-ul trebuie să ajungă, deci multe lucruri, dar momentan hai să vedem ce zice ea așa. Cum v-am zis, ținând cont că am schimbat injectoare, multe alte lucruri le-am desfăcut, trebuie să dăm câteva contacte ca să împingă în pompa de joasă presiune și pompele din rezervor motorină, pentru că este mult aer și cu siguranță nu o să pornească la sfert de cheie, dar eu zic că tot o să pornească cumva. Bun. Testul numărul 2, după ce am mai aerisit puțin conductele care duc în capul injectorului, am pus câteva contacte, eu zic că aer nu mai este, să vedem ce zice. Ia boy, gata bateria, dar pe... Am adus acum mașina, am pus cablurile și dăm curent. Haideți că de data asta pornește, simt eu, deci chestia asta o simt, haideți să vedeți. Să vedem. Oh! Fraților! Motor de patrol, fraților, vine vorba, motorul ăsta pe patrol, rupe în pădure, ia uitați-vă cum corcă. Mama lui de motor, dar crede că se pune cu mine, mă. Ia uitați-vă acolo. Aia zic, fraților, răsună cartierul, cartelul. S-a liniștit,
Acum nu mai scoate fum. La început odată acolo am eu hornul, bum, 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 bum. Dar acum, ia uitați, fără soft, fără nimica, nimic nu m-a pus acolo. Fraților, mamă, deci, mamă, cum întoarce motorul. L-am oprit să ne putem înțelege pentru că nu știu exact cum s-a auzit în lavalieră sau chestiile astea. Probabil că nu prea m-am auzit sau m-am auzit destul de stricat pentru că motorul sună de capul meu, sună foarte, foarte, foarte tare pentru că nu are evacuare, nu are admisie, nu are multe piese, așa că o să mai pornim o dată să vedem cum pornește acum așa la sfert și să vedeți și voi cum se și oprește motorul, pentru că voi n-ați văzut înainte, da? Înainte să schimb tampoanele la motor, motorul când îl stingeam, bă, așa făcea, brul. Acum, pac, instant. Haideți să vedeți. Instant. Hai de capul meu. Bun, haideți să și oprim. Deci, uitați-vă, instant. Bam, a comentat careva, nu a comentat nimeni. Deci, mi se pare incredibil cât de perfect se oprește acum cu tampoane noi, care te cam ușurați de vreo 600 de lei. Chiar se simte și mă bucur maxim că le-am schimbat. Plus cele de la cutie, vă dați seama că lucrează frumos împreună. Motorașul nostru merge, sună. Deci zici că dacă stai după gard și îl pornesc, zici că mi-am făcut mașină de off-road. Pentru că așa sună M57-le la off-road, pe patrol, pe ce mașini se mai pun. Pentru că motorul ăsta e un motor foarte potent. Și abia aștept să vedem și noi cum o să ruleze după ce o să fie softat, după ce o să aibă intercooler, după ce o să aibă downpipe, după ce o să aibă evacuare, după ce o să aibă o grămadă de lucruri pe care urmează să le montez. Ce vreau să mai văd este cum stă la partea de cutie, pentru că încă nu am dat un drive, așa că o să mai pornim încă o dată, nu pentru mult timp. Bun, piciorul pe frână și am dat un drive. Hei, hei! Hei, hei! Se învâr roțile, fraților! Asta e bine, asta e bine. Parc. Și stingem mașina pentru că nu vă dați seama, dar face un zgomot. Face un zgomot foarte, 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 foarte tare. Deci foarte tare și chiar nu vreau să îmi sară chiar toți vecinii în cap. Să-mi sară mă câțiva, dar nu chiar toți, pentru că mașina fără evacuare te distruge. Deci sună extrem, dar extrem de tare. Ai de capul meu, fraților. Parcă altfel după ce muncești atâta și reușești să pornești mașina. E un sentiment plăcut. Chiar sunt tare, tare, tare fericit. Lăsați și voi jos în comentariu ce părere aveți despre pornirea asta nebună care a dat prima dată un smog din ăla și după aia s-a liniștit pentru că acum nu mai dă efectiv, deci asta e foarte bine și gândiți-vă că nu are nimic, gen evacuare, zero, nimic. Așa că, fraților, nu uitați să apreciați chiar acum acest episod, bineînțeles, să vă abonați dacă ați abonat până acum pentru că nu vreți să ratați următoarele episoade în care o să ajungă intercoolerul, downpipe-ul și o să finalizăm și noi motorul. Mai terminăm și noi un prag că încă e ruginit și după aia o luăm frumos spre dyno, spre ITP, spre toate. Așa că abonați-vă dacă m-ați abonat până acum, neapărat puneți acolo clopoțel, like, să strânge cât mai multe like-uri, follow pe Instagram la morar.davian pentru că acolo postez story-uri zilnice și ați putut să vedeți puțin cum pornește și mașina și pe Insta Story, așa că follow la morar.davian și noi o să vedem în curând cu un nou episod. V-am pupat, urmați-vă întotdeauna să aud visurile!